Hei bunicii, ce mai faceți? Astăzi o să reacționăm la piesa lavată la Ganicus. Hai să vedem ce se întâmplă. Am mai văzut-o. Hai să vedem. Mamă, ce beat. Dar câte ori mă minunez de beat-ul ăsta. Uite ce bine făcut este. Dați like și subscribe. Nu știu unde mai ești, la fermă nu te văd, mai saluta să pleci. În ăla a început cu ăsta-i Rodby și văd că e în perspectiva câinelui. E undeva și nu cred că mai știe de dânsul, cred. Da, cam așa, nu mai știe unde-i Ganicus. Hai să vedem. Știu unde mai ești, la fermă nu te văd, mai saluta să pleci, eu m-am ocupat de... Acum e Ganicus cu el, se vede. Aici acum a venit când pleca și da. Tot, aș vrea să mai vorbești, sub stele să vânăm, dar tu n-ai mai venit de o lună și te căutăm. Am plecat cu vaca, porcul și cu... Bun, deci au zis că au plecat cu vaca, cu porcul și cu albină. Dar unde-i porcul? Bro, unde-i porcul? Bro, unde-i porcul? Albină, dar nu erai în pădure, nu erai nici în piscină. Cum plecam în aventură, ziua era plină, câmpul era plin de flori, nu credea că se termină. Dar știu că mă aștept. Mamă, ce... Cum a intrat beat-ul, cum a intrat Ganicus în piesă. Acum cântă din perspectiva playerului Ganicus. Cam asta e povestea despre un player și un câine care e pe ultra hardcore, cam așa ceva, și dacă mori nu te mai spawnează, adică da, și cam asta cred că, cam asta este. Și acum am intrat în Ganicus, hai să vedem cum vine. Wow! Aș vrea să Wow! mă plimbam mai vreme, Mamă! Cum s-a dus, bă? mergeam la Cum s-a oprit, bă? dar n-am fost atent o clipă și l-am Bă! aplicat. Parcă o simți câinele, bă! Ați văzut? Dacă tu erai cu mine, poate era ceva de salvat. Știu că vrei să știi pe unde... Dacă câinele putea să te salveze. Te lua pe sus și, da, pur și simplu, și putea să te salveze. Și aici e undeva pe o altă lume și se uită la ceva. Am umblat, te-aș fi luat cu mine, sigur m-ai fi ajutat. Poză. Coridoare gri, gesturi am luptat. Am luat roturi de la Blaze, după care am plecat. Că eram urmărit, din castel am fugit. Și-am crezut că pot să scap, dar m-a văzut un zombie pic. Nu știu cum mi-a venit, în portal l-am nimerit. Am picat în lavă și jocul mi s-a Bă, ce sfârșit. trist. Când se lasă seara sau ochii tot pe geam, te aștept să vii. Ziceți voi de nu merită un like. Și să știți că vă văd că cei care nu dați like, vă văd. Mai știi cum noi ne jucam? Seară de seară căutam un diamant. Pickaxe-ul în col, sper că tu nu m-ai uitat. Dar știu că Mamă, ce mă stai. aștept seara în pat. Wow! Aș vrea Să spun ce s-a întâmplat. Wow! mă plimbam mai Mamă, dar n-am fost atent o clipă și în lavă am picat. uite cu
cu ars. A început să ardă pickaxe-ul, bă. Dacă tu erai cu mine, poate era Ceva de salvat. Bă, ce trist. Și uite, a apărut în flăcăriosul. E ceva că s-ar putea să se facă. Da. Cam asta. Bă, e trist rău. Cam despre asta este piesa. Vă rog să dați like și subscribe. Uite cum dau și eu. Și să știți că, da, mă abonez. Și dau și clopoțelul. Vedeți, așa să dați și voi. Șpa, șpa.